Bun găsit, fani ai basketului! Avem o emisiune foarte interesantă astăzi. Ca toate emisiunile noastre despre basket, să ne lăudăm și noi un pic, dacă toți suntem aici săptămână de săptămână. Vorbim despre lucruri care vă interesează cu siguranță. Aventura Stelei, astăzi ultimul meci în Eurocup. Vorbim despre extraordinara veste care ne-a venit de la FIBA, de la München, cu o grupă pe care o va organiza România la Campionatul European din 2017 pentru prima dată și, evident, vorbim despre Euroliga. Astăzi discutăm despre meciurile care se joacă mâine și poimine, cele care decid ultimele calificate în top 16. Alături de mine, Adi Voinescu, directorul de evenimente și relații internaționale al Federației Române de Basket. Te salut, Adi. Salut, și președintele Federației Române de Basket, Horia Paun. Salut. Cu voia dumneavoastră, ultimul pe listă, colegul și prietenul meu, Radu Abramescu. Dacă tot am la Valiera, nu puteam să plec, nu să mă decablez. Bun, domnilor, haideți să începem cu Steaua și o să vă cer și o impresie despre Energia Târgu Jiu, reprezentantele României în cupele europene. Steaua joacă astăzi la Podgorița ultimul meci. Amândoi în decursul carierei ați evoluat pentru Steaua. Cum vi s-a părut jocul Stelei, organizarea? Ce imagine a făcut României echipa bucureșteană? Cine începe? Horia. Horia. În ordinea gradelor. Da. Steaua a avut un parcurs bun, având în vedere că a fost prima participare în Eurocup. S-au descurcat bine, au avut 2 victorii, au avut niște meciuri la limită pierdute. Consider că lipsa de experiență s-a văzut un pic, dar ceea ce ne-a bucurat foarte, foarte mult este că la cârma acestei echipe este un antrenor român, Cristu Șapera, și a demonstrat că poate să se ridice la nivelul unei competiții atât de importante. Iar un lucru pozitiv, Titus Nicoara a avut un parcurs excelent în aceste meciuri internaționale și în ideea în care el este un component de bază al naționalei de seniori. Ne bucură prestația lui. Sigur, avem meciul de astăzi, o să vedem ce se întâmplă în condițiile în care știu că au ceva accidentați și mai mult decât atât au pierdut un jucător, s-a transferat A plecat în Turcia. Rasic a plecat în Turcia, zilele trecute am primit solicitare de eliberare, carte verde pentru el, deci a plecat într-un campionat puternic. Da, și s-a despărțit de Steaua marcând 7 coșuri de 3 puncte la Oradea și practic fiind artizanul victoriei bucureștine. Adi? O să comentez pe Horia și să spun că nu doar Cristu Șapera e pe bancă, ci tot stafful. E tânăr. Da, e tânăr. E și e made in Romania. Antrenorul secund și este și antrenorul secund al echipei naționale în campania trecută de calificare, deci cu atât mai bine pentru basketul românesc și prin prisma Eurobasketului 2017. E remarcabilă prezența Stelei în Eurocup în sezonul ăsta. Merg pe un drum bătut înainte, să spun, de asesopții, cam pe același tipar, într-un fel. Importantă pentru ei va fi continuitatea. Pentru că și Ploieștiul, când a jucat prima dată, a început fulminant, a avut o victorie în deplasare, au strâns meciuri bune. Abia în al doilea sezon de Eurocup au arătat că, într-adevăr, pot fi acolo între cei mari. Da, e adevărat însă că au fost bugete mult peste ce a avut Steaua anul acesta în această grupă, în grupa D, cu Arix, Salonic, Unix Kazan, Trabzonspor, Banvit și Budușnost. Probabil Steaua cu Budușnost sunt pe acolo la buget, dar s-ar putea să fie sub Steaua ca bani. E destul de greu la un moment dat să găsești jucători valoroși care să joace împreună ca un grup când, să spunem, un singur jucător de la Unix are un salariu cât e tot bugetul Stelei. Dar vreau să vă întreb pe amândoi, cum v-a plăcut sala polivalentă cu 1500, poate și mai mult de atât, la meciuri de basket în București? Ne-a bucurat revenirea
sălii polivalente din București în circuitul basketbalistic. Dacă ne aducem aminte, ani de zile nu am mai accesat această sală din diverse motive, fie că era pardoseala, fie că panourile nu erau de calitate. Acum putem spune că am reintrat cu această sală Steaua și mulțumim pe această cale că au avut acest curaj să intri într-o sală mare, de capacitate mare, și au reușit pe alocuri să-și apropie foarte mult suporteri. Galeria Stelei a fost prezentă. Ne bucurăm și garantat pe viitor vom mai vedea basket în sala polivalentă din București, pentru că publicul bucureștean merită și își dorește să vadă meciuri de basket de calitate. Știu, adică Virgil vrea să joace și play-off-ul, tot în sala polivalentă, așadar vor fi și meciuri tari din Liga Națională. Așa cum a făcut și anul trecut, în campionatul trecut. La fel a făcut, a jucat în polivalent, a fost prima intrare, practic, a basketului din nou în polivalent, acum devine o constantă și este cu atât mai bucurător, pentru că ani de zile n-a mai fost basket de calitate în București. București a fost cam singurul oraș care n-avea basket mare, acum avem și Steaua și Dinamo, din fericire, deci publicul bucureștean începe să... Din nefericire, ca să rămânem puțin aici, la Dinamo nu e certificat ISU, sunt nevoiți să joace fără spectatori sau, cum au făcut etapa trecută, la Ploiești. au mers până la Ploiești, unde au venit cam 500-600 de Altora iubitori ai basketului. pentru că au rămas fără basket și pentru că publicul de la Ploiești simte nevoia de a merge la meciuri frumoase. Vorbeam însă cu Liviu Puicu și spunea, ok, am făcut asta pentru suporteri, dar ne este greu să jucăm meciurile de acasă în deplasare. Se antrenează jucătorii în Dinamo, la panourile de acolo, cu reperele de acolo și merg în altă sală. E destul de greu să... Eu sunt convins că în următoarea perioadă câștigi. se va rezolva această situație și Dinamo va juca în sala Dinamo Cu spectatori. cu spectatori. Avem nevoie de infrastructură. Practic, sala din Cluj, una la nivel european, fără doar și poate, a fost unul dintre argumentele solide ale reușitei extraordinare pe care ați avut-o la München, la acel congres al FIBA, în care s-au ales gazdele campionatului european. Apropo de gazde, știți că pe final de an avem premiile Digisport, puteți alege pe site-ul www.premiiledigisport.ro Până pe 22 decembrie. Exact, cel mai bun jucător, cel mai bun fotbalist, n-avem cel mai bun manager. Horia, ai câștigat, ai fi fost printre favoriți. Mulțumesc de apreciere, nu. Probabil. Consider în primul rând că este un mare câștig al României. M-am simțit prima oară la un eveniment internațional de asemenea învergură. A fost singura dată când am simțit că România este luată în considerare. N-a mai fost ruda săracă a Europei și faptul că am venit cu o candidatură foarte solidă în sensul că sala, hotelurile și toate facilitățile oferite de Cluj-Napoca România au fost la cel mai înalt nivel, de aceea ne-au luat în considerare și putem spune astăzi că vom fi organizatorii unei grupe. Da, asta spun, sala a contat foarte mult, că este o sală de nivel. Sper să avem și în București și poate încă 2-3, Oradea, știu că își face o sală. Am avut discuțiile astea de mult și Timișoara. avem nevoie, dar a contat extraordinar de mult că am avut această sală de ultimă generație cu absolut toate facilitățile moderne necesare unei competiții de asemenea învergură. A contat foarte mult, Adi, și componența delegației. Am văzut, pe lângă cei implicați din federație, ați avut ideea excelentă, în opinia mea, să-l chemați și pe Ghiță Mureșan, probabil cel mai cunoscut basketbalist român Noi ne ultimii dăm mai puțin seama de aici Cât de cunoscut cam e. ce înseamnă Ghiță Mureșan pentru Basketul basket. mondial. Spunea și Da, Horia, da. pentru basketul mondial. Spunea și Horia, băi, e o vedetă. Chiar asta este Ghiță Mureșan. Ne uitam în timpul prezentării, eu fiind un pic mai în spate, aveam libertatea să mă uit la membrii bordului care se uitau la Ghiță și Oricum se uitau în sus, e clar. asta oricum, oriunde ar fi stat, s-a fi uitat în sus. Dar erau extrem de atenți, adică Ghiță a avut emoții teribile după aia și a revenit și a ținut speech-ul În foarte timpul bine. discursului, da. Da, dar
toată lumea era extrem de atentă la Ghiță. Adică nu era, ok, am venit și noi cu unul mare. Nu. Ghiță Mureșan chiar înseamnă ceva foarte mult pentru povestea asta. Și pentru mai mult decât atât, ieșim pe stradă în München cu Ghiță și cu toată delegația României. Am constatat, plăcut surprins, că este foarte cunoscut. Lumea a venit la el, Big George, NBA, poze, mulți îl știau din film, My Giant. Deci ne-am simțit minunat să-l avem alături de noi. Este un om să-l pui pe rană. Să le spunem celor mai tineri că este din Cluj, a fost descoperit în A jucat la Cluj, este campion național. Faptul că era fiul orașului cumva ne-a ajutat foarte mult să putem lega singurul jucător român din NBA, ce a activat în NBA, era din Cluj și cerea suportul membrilor de board să ne întoarcem la Cluj cu o competiție mare. Am remarcat și noi cât de cunoscut este, pentru că într-unul din meciurile transmise, apropo de 3-4 etapă de etapă din Euroliga, am transmis meciul de la München, când erați voi acolo. Au fost imagini și cu voi, dar în principal din cauza lui Ghiță, care urca la un moment dat, plecase de la locurile voastre și l-a remarcat regizorul transmisiunii când urca. Au fost secunde bune în care pe imagini a fost Ghiță Mureșan până a ajuns la locul său între voi, apoi au fost, cred că, 10 secunde din acel meci cu delegația ne română. dovedește și ne certifică faptul că este o vedetă, faptul că este foarte mare, atrage atenția, dar sigur comentatorii Euroligii au remarcat prezența lui și au salutat-o. Aveam căști. Da. Deci a fost o apariție inedită la un meci de Euroligă, prezența delegației României cu Ghiță Mureșan. Hai să nu trecem așa repede peste cum ați obținut, cum ați obținut grupa. Cum v-a venit ideea, de unde a plecat Scânteia asta, Adi? A plecat în timpul campionatului european de senioare pe care l-am organizat Oradea în Timișoara. La Oradea, într-o discuție cu, pe atunci, secretarul general al FIBA Europe, acum director executiv, Camil Novak, și care ne-a întrebat ce ar fi să faceți așa ceva. Și am zis, bun, trebuie să fii nebun, noi nu avem cu ce să facem, dar discuția cea mai importantă... Să le spunem și celor de acasă, care normal nu știu organizare de evenimente sportive de asemenea învergură, Eurobasket Women înseamnă ceva, Eurobasket înseamnă altceva, se cere altceva, sunt alte standarde, alte repere. Și atunci am avut, după discuția asta, am avut o discuție cu Horia, și Horia zis, hai să o facem. Și atunci, de aici au început să se lege, dar remarcabil în toată povestea asta este că lucrurile s-au legat. Efectiv s-au legat. Totul a fost un puzzle care s-a pus la locul lui foarte, foarte bine și am ajuns ca sâmbătă să primim organizarea. Îi pun o întrebare lui Horia. În toate demersurile astea importante și care ajung la bun sfârșit, îți trebuie și puțin noroc. Ați avut noroc? Eu zic că am avut și noroc. Am considerat tot timpul, pe această perioadă de premergătoare alegerii organizatorilor, noi am considerat că ne luptăm direct cu Israelul. Era o țară mai apropiată de noi ca și pregătire, era o țară fără experiență în evenimente majore, dacă ținem seama că și Finlanda, și Turcia, și Polonia mai organizaseră Eurobasket în istoria recentă. Noi am spus, Israelul este contracandidatul nostru direct. Și tot timpul am fost concentrați pe Israel. Partea de noroc și partea de, cum să spun, a fost jumătate inspirația noastră, că am venit cu o delegație solidă, cu prezența lui Ghiță. Am avut o prezentare foarte bună. Partea de noroc, delegația poloneză a venit cu o prezentare, un film de 12 minute, în care au prezentat sala, hoteluri, o chestie plictisitoare și lungă, da? Pe când noi am optat am avut 10 minute de prezentare, dintre aceste 10 minute, 1 minut și jumătate aveam un filmuleț, că practic ăsta s-a terminat, și noi am avut 5 speakeri în 8 minute și jumătate să spunem ce am avut de spus.
Și la noi a fost dinamic, ne-am schimbat, ne-am completat, am reușit să smulgem niște zâmbete din partea membrilor cu dreptul de Face vot. bine și umorul. Întotdeauna. Iar acesta, probabil că a fost luat în considerare și acest aspect, pentru că cam cu asta au rămas membrii de bord. Ultima imagine a contat, noi am avut noroc că am venit după Polonia și am fost mult mai activi. Ei o prezentare mai plictisitoare, e posibil Să fi contat. contat și chestia asta. Bun, încă ne bucurăm toți, bănuiesc că și voi ați sărbătorit reușita absolut extraordinară. Nu știu dacă realizează lumea ce important lucru s-a obținut. Se obține practic revenirea pe o harta basketului Exact, despre asta spun. mondial. Avem din nou reflectoarele pe România. S-a vorbit de 1000 de ori că sportul este ambasador. Ce ați făcut voi este uriaș. Dar când se termină și încep emoțiile alea, auleu, Euforia, Da. euforia. au ce-am făcut. Au euforie- ce-am de făcut. acum. Euforia cam trecut și pot să spun că noi deja am început ușor să ne gândim. Mai avem probabil undeva la 18 luni. Deja creăm stafful însemnând ce înseamnă echipa organizatorică. Sunt multe chestii și multe detalii de pus la punct, dar cu siguranță la momentul septembrie 2017 România nu se va face de râs nici din punct de vedere organizatoric, sper nici din punct de vedere sportiv. O ultimă întrebare, că ne apropiem de final. Spuneți-mi, domnilor, cum vi s-a părut meciul de Euroliga pe care l-ați văzut la München și pe care l-am transmis și noi aici la DigiSport? Mă uitam la meci cu o săptămână înainte, în care Real trebuia să câștige acasă cu Fener calificată, și mă rugam să câștige Realul, ca meciul pe care urma să-l vedem Să fie la fel de important. la fel de Contest. important. Realul a câștigat atunci, un meci fabulos, terminat pe final, câștigat pe final, și mă așteptam, mai ales judecând prisma meciului tur, în care Bayern a condus toată partida la Madrid, să fie un meci mult mai strâns. Real și-a dovedit până la urmă valoarea. E campioan Europei, totuși e campioan Europei. Au Dar jucat. noi vorbeam cu Virgil Stănescu cum ar fi fost să mergeți mai departe. Steaua nu merge mai departe din grupa D. Să cadă Realul și să avem Real Madrid în polivalent. Era un scenariu. Frumos. Frumos. A rămas la final. Un lucru care se leagă oarecum cu întrebarea ta cu Eurobasket 2017. Ce ne-a plăcut la meciul de la München? Realul Madrid a jucat cu Luka Doncic și a avut o prestație destul de convingătoare și noi gândim oarecum o strategie asemănătoare. Avem tineri de mare perspectivă. Unul a jucat în Euroliga 2 meciuri deja. Rareș. Rareș Uță, vorbim de Emi Cățe, Care e al lui Real Madrid, altfel. da, Alexandru Olah. Avem și vrem să venim cu o echipă tânără, cu o echipă cu experiență. Avem câțiva jucători importanți cu experiență, Vlad Moldoveanu, Nicoară, Mandache. Copiii ăștia mai cresc, mai au până în 2017, mai au mai timp 2 să ani. crească. Așa cum noi o să lucrăm pentru organizarea acestui eveniment, și ei trebuie să lucreze să ajungă la nivelul. Și Steaua a venit la Podgorița cu niște puști. Poate avem ocazie să-i vedem. Voi din fața micilor ecrane, noi de la Pumitru de comentatori și eu și Radu Abromescu. Haideți să vedem topul din această săptămână, după care revenim cu finalul acestei emisiuni. Este un top cu foarte multe intervenții decisive. Pe locul 9 este capacul lui Dario Șaric, administrat lui Luca Babici. Pe poziția 8-a, Nando De Colo, pasă decisivă la Kyle Hines. Pe 7 avem un alley-oop, excelentă demarcare a ungurului Adam Hanga. Pasă de la Darius Adams.
Da, și încep capacele. Tyrese Rice, capac la Marco Simonovic. Pe 5 avem jucătorul lui Bayern München. Excelentă pătrundere și slam dunk lui Alex Renfro. N-a dublat nimeni și a profitat de asta american. Pe 4, Jeffrey Taylor, capac la Costas Lucas. No jump, no glory, scrie pe panou. Sare foarte bine și ocupantul locului 3, Brian Randall, care și-a urmărit propria ratare și a finalizat prin slam dunk cu mâna stângă. Pe poziția a doua este Quincy Miller cu un capac la Marco Todorovic. De mult n-am mai avut același jucător pe locurile 2 și 1. Quincy Miller a evoluat la 3 sau chiar 4 echipe în NBA, selecționat în Liga Americană după un singur an de colegiu. Iată-l făcând spectacol în Euroliga. Da, am revenit. Avem 3 minute pentru a încheia această emisiune cu Adi Voinescu și Horia Păun. Câte o întrebare de la fiecare. Radu? Vă gândiți la un adversar puternic în grupa României pe care vi l-ați dori la Cluj? La ce echipă vă gândiți? Ce reprezentativă? Oricum, vor fi grupe urne valorice și sigur vom avea o reprezentantă din prima urnă valorică, ce poate fi Spania, Serbia, Lituania, Grecia, Italia. Deci le vreți mai puternice din est sau din vest? Nu, vrem cele mai puternice naționale, le vrem la Cluj-Napoca, pentru că vrem să vedem un basket de calitate. Lituania, sigur. Aș vrea Lituania, sigur, din două motive. O dată este finalista campionatului european, deci basket de calitate și o școală de basket absolut uluitoare. Și doi la mână, din ce am văzut la Lille și din ce am văzut în Franța la Eurobasket 2015, au o grămadă de fani. Deci vor umple sala. Care vor umple sala la Cluj. Exact. În afară de fani români pe care îi sperăm cât mai mulți în sala. Vor fi cu siguranță. În mod normal n-ar trebui să aveți emoții legate de cât de plină va fi sala. Spuneți-mi, a avut vreo legătură această câștigarea organizării cu vizita, site vizitul FIBA la un meci al naționalei feminine unde au venit 5.000 de oameni în sala din Cluj? Am văzut multe meciuri de fete în Europa cu sute de spectatori, nu mii. A fost practic parte din strategia noastră. Știam că echipa de la FIBA va veni să evalueze Cluj-Napoca și arena și am avut oarecum curaj să punem meciul naționalei feminine în sala de la Cluj-Napoca, 7500 de locuri. Dacă ai 2000 sau 1000 de spectatori, 2000 de spectatori cam Pare goală. pare goală. Când sunt 5.000, Când sunt 5000, a contat foarte mult. Foarte mult, pentru că au înțeles ce înseamnă sportul pentru clujeni, au înțeles ce înseamnă basketul pentru Cluj și pentru România. Este foarte important să ai spectatori. Noi ne mândrim, cei care ne ocupăm de basket la DigiSport, că sunteți mulți. Vă mulțumim pentru asta și vă invităm să urmăriți în continuare transmisiunea noastră basket practic zi de zi. Intrați pe site, pe digisport.ro sau pe pagina de Facebook Basket la DigiSport și acolo aveți programul complet al transmisiunii noastre. Vă mulțumesc pentru atenție. Rămâneți alături de noi.